Atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, încât l-a dat pe Fiul Său unul născut, pentru ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Iubiți credincioși, dragi ascultători, aceste cuvinte rostite de Învățătorul în discuția sa nocturnă cu fariseul Nicodim sintetizează cum nu se poate mai bine ceea ce trebuie să medităm noi în aceste 40 de zile de post. Și nu numai. Faptul că Dumnezeu ne iubește nu este o noțiune nouă, dar trebuie repetată mereu pentru ca noi să nu uităm, să avem speranță și să fie imbolt spre convertire, spre unirea cu El, spre modelarea vieții noastre în așa fel încât să răspundem prin ființa noastră slabă, măcar în parte, grijii părintești a Creatorului nostru. Care părinte responsabil nu se sacrifică și nu-și face griji pentru binele copiilor săi? Cu atât mai mult trebuie înțeles Dumnezeu în deschiderea sa față de noi, care suntem chipul și asemănarea sa. Liturgia bisericii de astăzi ne prezintă pentru acest început de post un moment semnificativ al apropierii lui Dumnezeu de om, ispitirea lui Isus. Ca să înțelegem bine acest moment, nu trebuie să uităm că Mântuitorul s-a făcut cel mai mic dintre noi, afară de păcat, și că a luat asupra sa toată negația și neascultarea omenirii de până atunci și a schimbat-o în bine, dându-i sens și orientare mântuitoare. Căci precum prin neascultarea unui om au devenit păcătoși cei mulți, tot așa prin ascultarea unuia vor deveni drept cei mulți, ne spune și Sfântul Paul în a doua lectură. În acest sens, valoarea clară a fragmentului evanghelic trebuie pusă în contextul primei lecturi luată din Cartea Genezei și care prezintă o parte din relatarea a doua a creației și căderea omului. Știm că Dumnezeu a creat totul, în special l-a arătat pe om deosebit de celelalte creaturi. I-a suflat în față duh de viață și omul a devenit astfel ființă vie, adică i-a dat în chip, în toată ființa sa, pe Duhul Sfânt, Domnul și de viață Dătătorul, arătându-i demnitatea și faptul că face parte din viața lui. Același Duh este prezent continuu și în viața pământească a noului om, Iisus, pe care îl conduce, îl asistă și împreună cu care participă la opera de răscumpărare. Același Duh rămâne în biserică simțind-o, întărind-o și dându-i viața nouă în Hristos, dar pe care noi de prea multe ori neglijăm. La început, Dumnezeu i-a făcut omului paradisul în care avea de toate, și pentru trup, și mai ales pentru suflet. Autorul sacru sublinează starea de fericire prin expresia: Dumnezeu se plimba în grădina paradisului. Adică așa de strânsă era legătura Creatorului cu creatura, încât erau familiari, duceau o viață perfectă de comuniune și înțelegere. În Evanghelie, Duhul Sfânt îl duce pe Iisus în pustiu, opusul paradisului, un loc ostil și fără viață, simbol al căderii omului și al ruinii în care a ajuns după păcat. Și totuși, din ambele locuri, Dumnezeu îl cheamă pe om la întâlnirea cu El, chiar dacă în al doilea caz trebuie să treacă prin pocăință și purificare, așa cum face, ca exemplu, Hristos, deși nu avea nevoie, dar o face pentru noi. În ambele cazuri apare și figura vicleană a ispititorului ca o piedică a comuniunii. El, care a refuzat pacea lui Dumnezeu și a ales suferința, caută ca prin orice ocazie să nege superioritatea lui Dumnezeu, să se răzbune și să-i declare război, lovind în om. Dacă la început ispitirea a venit fără voie,
Profitând de libertatea pe care Dumnezeu a dat-o tuturor creaturilor, Iisus este dus să fie ispitit pentru a repara naivitatea lui Adam și a Evei. Astfel, vedem că deși la început omul avea și se bucura de toate, datorită insistențelor celui rău, în om se declanșează foamea de interzis, de fructul oprit, cu toate că știa că este în pericol, fiindcă a fost avertizat. Și lui Iisus i s-a făcut foame, dar una trupească, căreia îi dă motivație spirituală ca o compensare a gafei omului primar. Foamea este o componentă a omului ce îi atinge ambele laturi, fizică și spirituală. Foamea nestăvilită a adus în decursul timpului multe prejudicii omului. Iisus știe acest lucru, de aceea contrabalansează cu ascultarea de Dumnezeu. Omul de la început a mâncat și a căzut. A văzut că era gol, nu neapărat exterior, cât mai ales interior la nivelul întâlnirii cu Domnul și a lipsei unui suport real. Iisus însă pune cuvântul lui Dumnezeu, care înseamnă binele omului și creșterea lui în valoare, înaintea dorinței firești a unui trup flămând și nu profită de puterea sa de a face minuni. Prin aceasta ne demonstrează că împreună cu El și numai cu El, cuvântul veșnic, putem reuși și întări în credință și în virtute. Când a văzut că omul este determinat, diavolul schimbă strategia și induce omului o stare de delăsare, ca și cum i-ar fi spus, nu-i nicio problemă, nu-ți face griji, chiar crezi? Lasă-te în baza mea, am eu grijă și te asigur că va fi bine. Foamea omului se accentuează, păcatul prinde contur și omul devine neliniștit. Iisus este dus pe creasta templului, locul sacru al evreilor, locuința lui Dumnezeu între oameni, asemenea paradisului. Iisus nu acceptă propunerea celui rău pentru că știe că îl lovește pe Dumnezeu, că lovește în grija sa părintească, în siguranța pe care o oferă Tatăl pentru cel care se încrede în El. Iisus mai știe că omul de multe ori îl ispitește pe Creatorul său, considerând că nu are suficientă grijă de el, astfel încât să nu-i se întâmple vreun rău. Din nou, Hristos repară greșeala creaturii printr-un nou refuz. Să nu ispitești pe Domnul Dumnezeul tău, dându-ne astfel garanția că Dumnezeu este mereu alături de noi, că ne susține, că ne ajută, chiar dacă nu atunci când vrem noi, fiindcă nu acționează la comanda noastră. Apoi, omul devine obsedat de interzis. Vrea să cunoască ceea ce nu-l ajută, nu mai judecă, și cade prin neascultare, refuzându-l pe Dumnezeu și paradisul, doar ca să-și satisfacă foamea. Astfel, el îi dă voie diavolului să se cuibărească în sufletul său și să-i devină stăpân, iar el devine sclav. Nici în fața lui Iisus, Satana nu ezită să propună același lucru. Toate frumusețile, bogățiile, strălucirea, în schimbul închinării și a slujirii. Deși știe că nu posedă nimic, cel rău are un curaj teribil. Iisus cunoaște faptul că mulți oameni s-au făcut sclavii celui rău, doar ca să se simtă bine pe acest pământ, indiferent prin ce mijloace. Și atunci, acționează așa cum trebuie să facem și noi mereu când suntem asaltați. Pleacă din fața mea, Satană, pentru că locul ei este în spate și al lui Dumnezeu în față, ca să-L avem ghid, prieten, sprijin și ca să-L slujim prin viața noastră. Acceptând pe cel rău, ne facem protecție cu frunze, cu iluzii care aduc rușinea. Preferându-L pe Dumnezeu, ne protejează și ne slujesc îngerii. Primim prisosința harului și darul dreptății, cum spune Sfântul Paul, dându-ne siguranța păcii și a liniștii în Creator. Aceste trei ispite, a foamei nestăvilite și păguboase, a delăsării și indiferenței și a puterii, au fost și sunt prezente mereu în viața omului. Ele sunt strâns legate între ele și întotdeauna au ca fundament valorile autentice ale demnității și creșterii armonioase, însă deturnate aduc prejudicii enorme omului.
Legenda regelui Midas este elocventă. Era stăpânit de o foame nebună de aur. A cerut acest lucru, i s-a dat, dar a murit de foame trupească și disperat, pentru că tot ceea ce atingea devenea aur. Diavolul este viclean și lucrează continuu pentru a-l îndepărta pe om de la scopul său. S-au creat în lume numeroase paradisuri artificiale care poartă amprenta nostalgiei omului după fericirea avută, fundamentate pe valorile artei, culturii, naturii, tehnicii, demnității și libertății omului, dar în care se cultivă individualismul, bucuria trecătoare și ieftină, super-omul, libertinajul, și în care este prejudiciată instituția familială, demnitatea celor mici, valoarea adevărului și altele. Nu de mult se spunea, veghem noi la liniștea somnului dumneavoastră. Și nici acum nu s-a încheiat drama unor oameni naivi și slabi care și-au pus încrederea într-o iluzie. Dumnezeu dă întotdeauna omului alternative și se exprimă grija sa în nenumărate feluri, dar nu se bucură de așa mare trecere, pentru că de multe ori omul flămând de plăcut îl ignoră. În această perioadă la Lourdes ni se revelează un paradis al Mariei, mama lui Hristos și a noastră, un loc de întâlnire și comuniune cu Dumnezeu. Și în țara noastră, grădina Maicii Domnului, așa cum îi plăcea Pape Ioan Paul al II-lea să spună atunci când ne-a vizitat, marcăm acest moment. Fiind și un moment aniversar, Maria ne reamintește de iubirea lui Dumnezeu pentru oameni și grija pentru binele sufletelor, potolind setea de divin. Este un loc al credinței, iar ea, neprihănita zămislire, veghează cu grijă maternă la neprihănirea noastră. La Lourdes, totuși găsesc un sens și o motivație. Mâine este și Ziua Mondială a Bolnavilor și știm că Maria, ca și Fiul Său Iisus Hristos, s-a oplecat cu grijă asupra lor. Suferința a intrat în lume ca urmare a păcatului, dar poate deveni valoare, unită fiind cu suferința lui Hristos. Ispita deznădejdii, a sentimentului de inutilitate, a disperării, creează mari pagube. Hristos ne încurajează, nu vă temeți. Așadar, dragi credincioși care din cauza neputinței fizice nu puteți să vă bucurați de întâlnirea duminicală cu Domnul în biserică, bucurați-vă de întâlnirea cu El în sufletul dumneavoastră, oferindu-i suferința, neputința, bătrânețea, totul, din iubire, ca o rugăciune continuă și ca o jertfă plăcută Domnului cu parfum de paradis, în special pentru cei care stau departe de casa Tatălui, așa cum ne cere și mama noastră Maria la Lourdes. Când Domnul e cu noi, cine poate sta împotrivă? Amin. Ad lapidem pedem tuum.